Talent. Din față trebuia să treci tu, Paulică, cu aia dacă e mare și nu ai. Păi mai avea o jumătate de notificație. Eu spusei că e să-l coapă balta asta, că nu... Dacă trecea Paulică cu aia mare, n-avea treabă. Imortalizați momentul. Aha. Hai cu mâinile. Hai, dă-i în spate, hai! Descarcă, descarcă mâinile! Hai cu mâinile! Stânga față, dreapta asta, hoi, hoi! Gata ținția! Ținția, gata ținția! Asta, stânga aia de tot, de tot! Da? De tot! Da, o curățenie cu ăsta! Gata, hai! Hai, băi! Cameramanul! Hai, dai! Da, trebuie să faci fără motor. Hai, dai! Hai! Stai, bă, că tu pune decât. Bă, ia la solicitare, față. Vii mai tare și treci. Hai! Băi, vino pe coară, Mihai. Nu dai capul după doi și vii de acolo. Nu rămâi, că dacă vii tare, nu rămâi. Dar uite, aici a rămasă suspendată. Hai, dă-i gol. Te mă filmezi și pe mine. Când eu trebuie văzut fără 4x4, trebuie 4x2. Îți dă? Bagă-te și tu picioarele pe acolo. Și ce crezi că nu ies? Eu ies 4x2 dacă Pe tine te trage, da. Până 4 la ies de drag. Dacă nu ești, te trage pe tine. Vine de acolo, bagă. Ia să vedem ce face băiatul ăsta. Bună treabă! Hai, bă! Așa, bă, băiatul, v-a spus, mă, ce...